Așa cum mă așteptam, canionul a fost spectaculos. Deci ce mult mi-a plăcut, super mult. Ce frumos ești, mă, vulpiță, mă. Cât de frumos se vede această pădure așa, în diferite nuanțe de verde. Seamănă un pic cu prăpastia ursului. Abia pot să mă țin pe picioare. Este undita mai hăul. Având în vedere că data trecută când am fost în Piatra Mare, mi-au rămas niște locuri nevizitate și îmi plăteau așa pe creier. Așa că am zis că trebuie să mai dau o tură acum cât încă e primăvara și destul de frumos răcoare afară. Și anume o să văd canionul 7 Scări, care era închis data trecută. Eu am mai făcut traseul prin canion acum vreo 5-6 ani. Eram la început cu muntele, nu prea știam eu cum merge treaba pe atunci, dar l-am făcut și mi-a plăcut super mult. Și data trecută când am fost, mi-a părut rău că era închis și n-am putut să-l fac. M-am întors și vreau să fac canionul și mai vreau să văd ceva nou pe acest traseu, însă o să aflați ce anume un picuț mai încolo. Așa cum mă așteptam, canionul a fost spectaculos. Deci ce mult mi-a plăcut, super mult, super mult. Chiar dacă este scurt și relativ ușor accesibil pentru multă lume, e spectaculos, adică n-ai cum să zici că nu e. Mi-a plăcut super mult. Pentru intrarea în canion să știți că se plătește. Intrarea este 20 de lei, dar merită. După 7 scări mai târziu am terminat cu canionul. V-aș recomanda să aveți o protecție pentru rucsac sau ceva impermeabil, pentru că este debitul foarte mare în această perioadă și probabil că o să vă udați. De asta nu prea am filmat nici eu cu camera, am filmat mare parte cu GoPro-ul, pentru că exista riscul să-mi stric camera și nu-mi doresc asta sub nicio formă. Să-mi ud, nu prea aveam un să pun, totul era foarte, foarte ud. Dimineața eu când am început traseul ploua, deci am început pe ploaie și acum este încă ud totul. Rocile sunt ude, un pic alunecos pe jos, dar aerul este atât de proaspăt, deci cât de frumos miroase. E așa viu totul. Îmi place foarte, foarte mult cum arată totul după ploaie. După ce am urcat cele 7 scări ale canionului, mă îndrept și eu spre cabana Piatra Mare. Toate drumurile din Piatra Mare duc la cabana Piatra Mare. Cam asta este adevărul. Și de acolo vreau să cobor pe un nou traseu. Un traseu pe care nu l-am mai făcut până acum. Nu prea știu la ce să mă aștept, dar o să descoperim împreună, nu?
dacă tot am ajuns la un punct de belvedere, atunci să vă zic și ce se vede de aici. Pentru că privește, este foarte frumoasă, chiar dacă am început cu ploaie azi și nu mă așteptam să fie atât de frumos. Prima s-a îmbunătățit, acum cred că o să vină ploaie din nou, sunt așa în spatele meu niște nori de ploaie care cred că o să vină. Dar să vă zic și ce se vede de aici. Se vede Ciucașul, care este chiar în fața mea, cu niște norișori așa puși deasupra. Se văd munții Neamțului, se văd și munții Grohotiș, cam atât de la acest punct de belvedere din apropierea cabanei. Astăzi traseul a fost un pic cu peripeții așa. Băi, dar ce am o vulpiță lângă mine, deci nu. Ce frumos ești, mă, vulpiță, mă! Cum stai tu aici lângă mine? Cred că ai observat că avem aceeași culoare la păr, nu? Înseamnă că ne asortăm. Da, deci astăzi cred că m-am asortat cu această vulpe în ceea ce privește părul, iar în ceea ce privește haine m-am asortat cu cerul. Doamne, cât de drăguță e, cum stă ea aici și doarme pe piatră. Doamne, ce drăguță e! Vreau să vă povestesc ceva. Astăzi traseul a fost un pic cu peripeții, așa. Am început pe ploaie și pentru că am început pe ploaie am prins și canionul. Bine, în canion mereu este ud, dar și tot traseul până la cabană, toate rocile erau foarte, foarte ude, era foarte, foarte alunecos pe jos. Prin locul mai erau și frunze rămase de toamna trecută. Era foarte, foarte alunecos și chiar stăteam și mă gândeam că în condiții ca acestea, echipamentul face diferența între o drumeție reușită și una cu probleme. Am văzut astăzi și oameni în Adidas care încercau să urce și se vedea că se chinuiau, că alunecau pe stânci și na, într-un fel mi-era milă de ei, dar asta este acum. O pereche de brocanci care să ofere stabilitate pe zonele accidentate, o jachetă care să vă apere de vânt, de ploaie. Cum a fost azi, am prins și vânt și ploaie pe acest traseu. Un rucsac, acestea sunt nelipsite în orice drumeție, adică cred că orice persoană care vrea să meargă pe trasee de munte trebuie să aibă cel puțin aceste 3 articole. Mai sunt și altele importante, însă acestea 3 sunt baza. Bocancii, o jachetă impermeabilă, antivânt și rucsacul. Consider că acestea sunt foarte, foarte importante. Acest episod este realizat cu sprijinul celor de la magazinul Himalaya, care mi-au trimis câteva produse pentru a le testa și am dat cu părerea despre ele. Este vorba de produsele din noua colecție Mamut pentru sezonul cald. Din această colecție face parte și această jachetă pe care o port eu acum. Este atât de ușoară, ocupă puțin spațiu, te protejează de vânt și ploaie, în timp ce îți oferă și o respirabilitate bună. Ce să-ți poți dori mai mult de la ea? Are și această glugă cu vârful întărit, care stă destul de fixă pe cap și te protejează pe laterale de vânt puternic sau de ploaie și îmi place că stă destul de fixă și nu se duce pe spate, adică destul de fix aici și te protejează aici în față, stă ca o șepuță cumva. Îmi place foarte mult acest detaliu. Tot din această colecție face parte și acest tricou cu model foarte frumos, cu munți pe care îl port eu acum. Îmi place foarte mult și culoarea, acest albastru deschis foarte frumos, se asortează cu jacheta, după cum ați văzut. Și am mai primit și acești bocanci superbisimi, pur și simplu îi ador, de la Loa, care sunt rezistenți la apă, foarte, foarte stabili pe picioare, dar în același timp sunt comozi, îi port de vreo câteva ore, mai exact de la ora 5 de când am plecat de acasă din București până aici. Dar nu mă dejenează în niciun fel, deși e prima dată când îi port. Mă așteptam să mă stângă, ba pe la degete, ba pe laterale, ba pe la călcâi, dar nu mă jenează în niciun fel. Sunt foarte, foarte frumoși. Chiar îmi plac foarte mult și cu siguranță o să facem multe drumeții împreună. O să vă las în descriere link-urile pentru aceste produse, pentru a le putea găsi mai ușor. De asemenea, până la finalul săptămânii puteți profita de 20% reducere la toate produsele din colecția Mamut, atât pe site-ul magazinului Himalaya, cât și în magazinul fizic. Dacă doriți să vă luați ceva de la Mamut, acum este ocazia, totuși este o reducere destul de mare.
nu mai stat deloc pe la cabană. Am zis că poate eu iau astăzi o pauză, însă cred că o să mă prindă ploaia astăzi. Nu asta ar fi problema, dar aș vrea să și filmez șerul stâncilor, toată zona aceea, până să mă prindă ploaia și n-am mai luat nicio pauză la cabană. Că știu că mi-a zis cineva la un moment dat că de ce nu am filmat și cabana data trecută. Pentru că pur și simplu nu am timp. Pentru mine este prioritar traseul, cum arată traseul, ce vedem pe traseu, ce întâlnim, cât de greu e și așa mai departe. Da, iar traseele din Piatra Mare, cam toate sunt medii. Nu sunt nici ușoare, dar nici grele, medii. Cam tot ce am făcut pe aici, totuși ai diferență destul de mare de nivel. Urci, cam toate traseele depășesc 2-3 ore, cele care urcă de jos din Bumori, mă refer. Inițial, traseul spre șerul stâncilor este comun cu drumul familiar pe o mică porțiune. După, acest traseu intră în bălării. Mie nu-mi plac deloc bălăriile alea, niciodată nu mi-au plăcut traseele astea care trec prin bălăriile alea, mai ales când e finalul verii și sunt foarte, foarte mari. Nu știi ce se ascunde niciodată după ele. Acum văd că sunt în pădure, cumva, și ar trebui să ajung și la șerul stâncilor, nu? Aici e mai spectaculoasă parte a traseului. Oricum, traseul acesta nu prea este frecventat în comparație cu cele două. Mai frecventate e cel care trece prin canion și cel pe drumul familiar. Atât de liniște pe aici. Spectaculoase sunt stâncile astea. Seamănă un pic cu prăpastia Ursului, însă sunt mult mai frumoase și mult mai mari și mult mai spectaculoase. Picură și apă din ele. Inițial credeam că plouă, nu știam ce se întâmplă și apoi m-am dat în sus și am văzut că de fapt picură apă din calcar. Apa aceasta care dizolvă calcarul și o să formeze o grămadă de alte noi forme. Văd că sunt formate destule de mini peșteri, încep să se formeze prin pădure, pe cărare, eu și ursul, la plimbare, ce abru e pe aici. Am văzut câțiva caca de urs până aici, de fapt pe lângă bălăriile alea, unde am văzut mai înainte. Sper să nu văd niciun urs. Am făcut o pelăgie un pic. Nu cred că o să fie nicio problemă, dar parcă nu aș vrea să văd astăzi niciun urs. Doamne, deci pe aici se coboară într-un mare fel, este atât de abrupt, deci abia pot să cobor, deci chiar nu vă... abia pot să cobor și e păimânt din ăsta făinos, fiind aici la dos, la baza acestor stânci. Nu a ajuns ploaie și atât de făinos, zici că e nisip și mai e și din loc în loc hătiș și abia pot să mă țin pe picioare. Au! Cu ce era să mă duc? Opa, așa. Pe cât de spectaculos acest traseu, pe atât de solicitantă și enervantă a fost această coborâre, că trebuia să cade cel puțin 4-5 ori, să alunic pe pământul acesta foarte, foarte fin. Deci că era nisip mișcător, așa te lua la vale. Mai am un pic și termin. Dar frumos, frumos. Mi-a plăcut acest traseu. Chiar este spectaculos, numai că coborârea aceasta, dacă nu era coborârea aceasta, putem să zic că e perfect.
Poate vă întrebați de ce am ales la intersecție să vin tot pe drumul familiar. O întrebare foarte bună și am și motive pentru asta, pentru această priveliște. Sunt acum deasupra prăpăstiei Urșilor. Data trecută, când am făcut prăpastia Urșilor, știam că este un loc de belvedere. Însă, nu mi-aduceam aminte exact unde este și apoi mi-am dat seama de pe hartă că ar fi o potecuță ceva nemarcată din drumul familiar. Și am zis că data asta, siguranță, o să vin să văd cum se vede de sus. Este undita mai hăul. Nu pot să stau pe marginea aceea, prăpastia Urșilor. Dar e foarte frumos. Cât de frumos se vede această pădure așa, diferite nuanțe de verde. Cred că v-am înnebunit perioada asta cu diferitele nuanțe de verde. V-am zis de 1.000.000 de ori pe episod, diferite nuanțe de verde. Dar să știți că mie îmi place foarte, foarte mult perioada asta. Bonus, sunt și niște iriși. Cam trecut, dar sunt. Timpul pentru o pauză de masă. N-am apucat să mănânc astăzi nimic, doar am umblat, am filmat, am făcut poze. Și acum o să mănânc salată de ton cu porumb, cu mazăre și cu măsline. Ia să vedem noi. Oricum, la ce foame am, aș mânca orice, aș mânca și aș ura de un copac de ăsta. Dacă nu aș avea ce mânca. Nu v-am zis cum am ajuns astăzi aici. Data trecută, când am fost în Piatra Mare, am venit cu trenul Regio, am făcut 4 ore din București și am mers și aproape 2 km pe marginea drumului până aici. Și am zis că nu mai trebuie să mergi 2 km, aproape 2 km, 1 km 700, nu mai știu exact cât e, din halta Timișu de jos până aici la Dâmbul Morii, să mergi atâta pe marginea drumului, să treacă toate mașinile de pe tine și așa mai departe. Și am zis că data asta schimbăm foaia. Am schimbat foaia și am mers până în Brașov și am zis că de acolo iau ori un autobuz, ori un Uber. Când am ajuns, bineînțeles că în Brașov ce era? Ploaie, mare ploaie. Și m-am gândit eu acolo, bă, ce să fac, să mă duc, să nu mă duc. Inițial am zis că hai să mă reprofilez. După, nu mai zic că în gara la Brașov m-am dus să-mi iau bilet de tren spre Zărnești, să am un backup, cât mă gândesc eu pe acolo prin gară, ce să fac. Și în fața gării mă gândeam dacă să mă duc să-mi iau un Uber spre Timișul de jos. După aia mă întorceam pe peron, vedeam că mai sunt 10 minute până vine trenul de Zărnești. Tot așa. Și apoi m-am întâlnit cu 2 persoane pe care le cunoșteam, ne-am mai întâlnit pe traseu și mi-au spus că pleacă spre Piatra Mare și cu un Uber dacă nu vin și eu. Dus am fost, am zis, bă, mă plouă, nu mă plouă, mă duc, măcar oricum vreau să mă duc astăzi pe Piatra Mare, să fac canion, nu 7 scări și șirul stâncilor și chiar mă bucur că le-am făcut și că nu mi-am schimbat planul. Bine, probabil că și prin Piatra Craiului puteam să fac ceva frumos, nu zic nu, dar am rămas la planul inițial și bine că nu am renunțat. Bine, acum, atunci nu eram vai pe punctul să renunț, însă chiar mă gândeam, făceam așa ture în mintea mea ce să fac. Mă uitam la peron, după aia mă uitam pe fața la gară dacă s-ar opri ploaia și așa mai departe. De ce am zis de Piatra Craiului? Pentru că m-am uitat la prognoză și am zis că pe Piatra Craiului ar fi mai ok vremea astăzi decât pe Piatra Mare. Dar uite ce noroc am putut să am
Și ce vreme superbă am prins. În afară de dimineață, hai să zicem jumătate de oră m-a plouat. Mărunt așa, nu prea a plouat tare, dar a plouat așa un pic. După aia s-au ridicat nori și a devenit totul senin. Apoi la un moment dat când eram pe la cabană v-am zis că cred că o să plouă din nou, pentru că așa apăreau, pentru că așa îmi dădeau de înțeles norii. Dar nu a plouat, deși eu m-am grăbit un pic. Am zis că sigur o să mă prindă ploaie, dar uite că nu m-a prins și e totul bine. Am ajuns la Dâmbul Morii, locul de unde am început și locul unde o să termin traseul de astăzi. Mie, tot acest circuit mi-a luat undeva la 9 ore, pe o distanță de aproape 18 km, din ce am văzut pe aplicație cât am mers azi. A fost un traseu frumos, mă simt foarte obosită, nu știu ce, mă simt atât de moleșită, atât de obosită. Da, nu știu, mai sunt și zile din astea în care nu sunt așa în totală formă. Dar am făcut o tură cu bine, pe ultima parte nu am filmat, că oricum s-a mers doar prin pădure. Acum o să mă duc în stație să văd dacă găsesc un autobuz care vine acum curând. Nu știu exact la cât e ultimul sâmbătă, să mă uit. Dacă nu, o să comand un Uber spre Brașov și apoi o să iau un tren spre București și gata.